Bag olea că... Hai, hai, hai! Toată lumea! Albatrosul e arbitru, nu? No, anunță-mă, Gianina. Anunță-mă. Talentul își va pune cuvântul, poezia. Poezia. Că okay, am fi căzutul la timp de vreme, da? Când e Eli? Deci noi în Galați aici suntem lângă Republica Moldova și aici o să vă recit o poezie. Dacă vă zice pasarabenești, e bine. În limba rusă. E bine. De 40 de ani, într-un sat de peste Prut, baba Vera trișează moartea. În fiecare dimineață, cu o pungă de pastile la sub braț și toiagul în mână, baba Vera moare prin casele răzăninilor și nu mai moare. Of tu, fa gale, ia ca mor amu și se scurge pe frigiderul Dnepr 2, din bucătăria mirosind apetisanta găină fiartă, baba Vera nu simulează niciodată căderile în gol, de teamă să n-o prindă nimeni. Baba Vera a trăit atât sub rus cât și sub român. Votează comuniștii și pute într-un asemenea hal că de cum intră în moartea în camera ei să își face în ghearele hâde, nu știe cum să iasă mai repede pe ușă. Babo, Vera, moartea ta hălăduiește de busolată prin râpa satului. Moartea ta e o pisică smotocită de câine din Mahala. Moartea ta suferă și tu nu mai mori. Moartea ta moare pe alții. Moartea ta se scurge moale pe cuierele și frigiderele altora. Fa gale, ia ca ză și mii de lei, că nu mai apuc rășinul. Și mă înmormântează, fa cum trebuie, nu ca pisoar mea, că mi-a și fi în frig. Dar Crăciunul vine și tu nu mai mori, cad comuniștii și tu nu mai mori, Moldova intră în Uniunea Europeană și tu nu mai mori, limba română înflorește, poeții inventează cuvinte noi, cuvinte pentru
moarte și tu nu mai mori nici pe cele vechi. Moldova se unește cu România și tu nici că mai mori. De 40 de ani într-un sat de peste Prut, cu un toiag în mâna dreaptă și o sacoșă de pastile la sub braț, baba Vera moare zilnic prin casele altora și nici că mai moare. Bravo! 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 A fost carne de miel bună la gata! Aceasta a fost reclamă la iPhone 5. Da. Bravo! Așa, da. Cum să-ți aduc o floare burdușită de chimicale de la țiganii din Țiglina sau una de la florărie adusă din Olanda de un camionagiu care nu oprește la semnele de circulație, ci la fiecare curbă? Cum să-ți recit versuri când în poemele de azi duhnesc cuvintele toate, când imaginile arată ca niște boxori în ultima rundă, iar luna a coborât și linge în cartierul tău trotuarul? Cum să-ți recit un poem și să am impresia să visezi, când astăzi poezia e ceasul enervant care te trezește la realitate și îți injectează cofeina direct în suflet? Cum să-ți fac o declarație când toate deja s-au spus, când știm, loc comun, că nu mai există originalitate și nimic nu e nou sub soare? Cum să-ți șoptesc niște cuvinte de dragoste pescuite de pe internet, când în fiecare apartament din prejur se face asta, cu jaluzelele date la o parte și lumina aprinsă, cât de chilar se vede din stradă? Eu te iubesc ca pe un loc din parcare, că mulți ar da cu pumnul și s-ar înjunghea pentru asta. Te iubesc ca pe o creștere de salariu sau un ajutor social, că pentru asta se îmbrâncește lumea pe stradă. Te iubesc suficient de mult încât să folosesc verbul a iubi, această abjecție sublimă, numele căreia s-a omorât atâtea secole cu grație. Te iubesc cât să spun ceea ce spune instalatorul Gigi de la 4, prietenei sale Mărioara. Sau oricare alt locatar care îl încurcă pe Kant cu o veveriță zburătoare. Adică te iubesc. Și numai eu știu cât detest formula asta și numai eu știu cât detest să folosesc această formulă de telenovela atât de tăbăcită că nimeni nu-i mai gândește sensul, atât de folosită încât ochii dau brusc în lacrimi numai cât văd că buzele-i prin forma de paravan. Da, te iubesc. Uite că am declarat într-un poem asta, trădându-mi principiile estetice toate. Cerul limpede și clar și sub lumina lunii, pe piatra veche de altar este păcatul lumii pierdut în inimă de om, iar ea pierdut în sine, pierdut și tu mereu ca om, când viața te reține. Mereu la fel, întotdeauna viața e un drum spre moarte, iar oamenii trânjesc într-una după dulcea libertate. Mereu la fel, întotdeauna viața e un drum spre moarte, iar oamenii trânjesc într-una după dulcea libertate. Versul cât de mare ți se va părea prea mic, și uitându-te în zare vei căta după nimic, vei dori doar neatinsul, vei uita că jurul tău e ce este doar în visul unuia ce e mai rău. Mereu la fel, viața e un drum spre moarte,
trăit. O amintire se înfiripă, dar durerea va grăi. Sub cerul limpede și clar și sub lumina lunii, pe piatra veche de Adam este păcatul lumii. Mereu la fel, întotdeauna viața e un drum spre moarte, iar oamenii tângesc într-una după dulcea libertate. Mereu la fel, întotdeauna viața e un drum spre moarte, oamenii tânjesc într-una după dulcea libertate. Nu mai el fură, el fură.